Pentru că nu ne cunoaștem lumea interioară, rămânem străini de împărăția noastră. Și pentru că suntem străini de împărăția care ne aparține, care este pe vecea noastră, continuăm să ne dorim lucruri mici, să implorăm, să primim nimicuri. Visăm că suntem cerșetori. În momentul în care cineva se trezește, are o mare surpriză. Descoperă că nu este cerșetor, ci împărat. Acesta este scopul meditației. Să te facă conștient de împărăția ta, să te facă conștient de înaltul tău potențial. Odată ce ai început să devii conștient, călătoria încetează a mai fi dificilă. Puțină trezire și somnul aproape că a dispărut și atunci lucrurile devin mai ușoare.